Salut, sunt Andrei, sunt student și sunt obișnuit cu reducerile pentru studenți la transport, cinema, cantină. Dar cea mai tare mi se pare reducerea de 50% la serviciuri pentru laptopuri, computer, upgrade. N-ai sticker din asta, n-ai reducere. Vino la magazin cu laptopuri și legitimația pentru studenți și ai reducere totală.